Așa începe totul. Borduri, pomișori, săpături și muncă, într-un cuvânt. Construim, dar la sfârșit ne și bucurăm de ceea ce noi am realizat. Salutare, oameni buni! Ce fac eu aici? După cum puteți observa, am plantat câțiva pomișori, câțiva tuia și acum urmează ca lângă ei să fac o zonă verde. Cum putem să rezolvăm această problemă? Simplu. Ne trebuie niște sămânță de gazon pe care o să o punem pe acest pământ. Observați, este un pământ închis la culoare. Este un pământ cumpărat. Am găsit undeva la un magazin de profil. Ieftin, să spun eu, la 14 lei dacă nu mă înșel. Și am adăugat un strat, pentru că în jos era un pământ care nu era atât de fertil, peste care eu o să dau cu această sămânță de gazon. După ce termin de împrăștiat această sămânță, o să vin cu o grebluță și o să nivelez ca aceste semințe să intre în pământul pe care eu l-am pus. A plouat, pământul este umed, ceea ce face să nu mai folosesc în amestec cu această sămânță de gazon nisipul. Știți că normal această sămânță de gazon se amestecă cu nisip și după aceea se împrăștie pe terenul unde vrem să avem spațiul verde. Dar fiind pământul umed, o să am același succes. E frig, e urât, dar nu ne împiedică nimeni și nimic să ne pregătim grădina. Aici am plantat tuia, am pus între această placă și acea bordură spărtură de marmură, am găsit-o undeva ieftin, la 38 de lei, sacul de 50 de kilograme. Și tot ce vedeți dumneavoastră, vreau să vă și arăt aici, în această prelungire. Nu m-a costat foarte mult. Acum urmează să plachez această alee cu piatră. Piatră de râu, pe care o să o cumpăr la fel, dar ceva mai târziu, pentru că exact cum spuneam și la alte clipuri, sunt în construcții, construiesc casa, o renovez, să spun așa, și toate la timpul lor. Haideți să continuăm cu împrăștiatul acestei semințe de gazon. Deci priviți, cam așa arată pământul după ce eu am presărat sămânța de gazon. Aici puteți observa, cum vă explicam puțin mai devreme, spărtura de marmură pe care am încadrat-o între bordură și placa, aleea pe care trebuie să o plachez cu piatră, ca să nu apară iarbă. Am pus, puteți aici să vedeți pe margine, o plasă de umbrire, tot la fel, ieftină, undeva la 5 lei, dacă nu 5-6 lei pe metru linear, la 1,5 metru. Deci 1 metru linear cu 1,5 metru lățime, să spun așa. Puișorii de tuia, care, din punctul meu de vedere, arată bine. Înainte foloseam pleavă. Luam de la oamenii care aveau animale acea floare rămasă în urma fânului, care l-avea un pod, o luam în saci și puneam undeva unde vreau să fie iarbă, o presăram așa, mai ales după o ploaie. Adevărul că nu e așa o iarbă deasă și o iarbă, nu știu cum să vă spun, verde, frumoasă, mai așa au și bălării, pentru că oamenii când strângeau iarba, când o cosea, nu cosea după dealuri și vă dați seama. Așa, cred că cel mai indicat ar fi să folosim, exact cum v-am arătat și eu, sămânța de gazon. După ce termin această lucrare, o ud periodic, ud această zonă până la răsăritul gazonului. De câteva ori pe săptămână și după aceea cosit și admirat. Deci cu o mișcare de du-te vino facem cumva ca această sămânță de gazon să ajungă
în pământ. Nu e nevoie să o băgăm la foarte mare adâncime, pentru că poate știți sau v-ați mai documentat, gazonului trebuie un strat de pământ destul de subțire, ca el să-și formeze rădăcini și să dea bine, să se dezvolte bine. Sincer, nu am făcut lucrul ăsta de multe ori. În această cauză, la secțiunea comentarii, puteți să-mi dați sfaturi cum ar fi fost mai bine. Sau o altă metodă prin care asta ați avut rezultate bune și ați fost mulțumit. De ce nu? Eu nu sunt un om care spun că le știu pe toate, din contră, vreau să învăț de la alte persoane. Acesta este și rolul acestor canale de YouTube, ca noi, cei care iubim natura și iubim tot ce e frumos și vrem să ne amenajăm prin curte zone prin care să ne petrecem timpul alături de familie, să colaborăm prin sfaturi și păreri ca să ne ușurăm cumva munca și să avem rezultatele dorite. Deci, oameni buni, cam așa arată. Ați văzut, cu grebluța am nivelat și am băgat sămânța în acest strat de pământ pe care eu l-am pus aici. Și acum nu te rămâne decât să-l udăm periodic și să vedem ce am făcut. V-am spus, el, ca la carte, și așa ar fi trebuit să fac și eu, să dea bine la filmare. Să ia, să amestecă cu nisip, să trage cu grebluța, să împrăștie după aceea. Deci, cum ca la carte. Dar, fiind pământul umed, exact cum am spus, nu a mai fost nevoie de acel nisip pe care îl trebuia să-l folosim în combinație cu acest gazon. Priviți, cam așa arată zona unde am pus gazon. Am dat cu grebluța. Bine, mai rămâne și pe afară, vă dați seama. Dar acest lucru nu împiedică ca gazonul nostru pe care l-am pus să se prindă, să facă rădăcini și să înverzească. Apoi, cu ajutorul unui trimmer, unei motocositoare electrice sau, mă rog, fiecare ce dorește să folosească, nu ne rămâne decât să-l cosim și să ne bucurăm de acest spațiu pe care sper eu să-l transform într-o zonă verde. Ce să mai, vă urez o săptămână cât mai frumoasă, pentru că în curând o să fie Ziua Sfântă a Florilor. Un sincer la mulți ani tuturor care poartă nume de floare. Și de ce nu? Spor la treabă. Și cum o spun eu la sfârșitul clipurilor mele, toate cele bune și stați liniștiți, că viața merge înainte, oricum ar fi ea. Numai bine vă doresc!